Hei, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou vlog pe canal. Vreau să fac o promovare lui Pisica Miau, vreau să vă abonați, să dați like-uri. Și are multe jocuri, mie îmi place, mă uit la ea în fiecare zi. Și eu mai mă uit la ea, îi dau like-uri. Îmi place jocurile care le face. Serios acum, dați like-uri, abonați-vă la ea canal și vedeți cum vă face like-uri, cum vă face jocuri, vă face de toate. A, da, abonați-vă și la Max. Și la Max, abonați-vă. El face tot ca Pisica, GTA 5, Rocket, Dead, mai multe jocuri. Și uitați-vă la ea, la el și la ea, pentru că dacă vreți, ea, îi scrieți, vă va da cerere, nu contează, nu vă va da cerere, ea îi va plăcea, va posta iar un vlog și asta este cu promovarea, pa, pa!